numeroși, sala e plină, putem fi și mai mulți, dar suntem numeroși în sensul că din partea fiecărui partener al școlii Cașni au venit astăzi reprezentați în sală și vor duce mai departe mesajul nostru. Este un eveniment deosebit, deși m-am gândit cam ce am să vă spun, acum simt că nu mai îmi vin cuvintele așa cum le-am gândit și poate că e mai bine, vin spontan din emoția cu care eu am conceput alături de cadrele didactice de la Școala Învățător Nicolae Crislav Cașni proiectul plan managerial pentru acest an școlar și proiectul de dezvoltare a instituției. Alături de noi avem un invitat de onoare. Nu este o persoană necunoscută, pentru că a mai fost alături de noi, este a patra oară astăzi în mijlocul nostru. Este vorba de doamna profesor universitar dr. Carmen Buzan, pe care o invit alături de noi. Noi am ales ca temă pentru această primă ediție a simpoziumului pe care îl lansăm cu ocazia Zilei Școlii, sociodidactica, negocierea didacticilor în parteneriatul educațional. Vreau să vă spun că doamna profesor universitar dr. Carmen Buzan este cea care a introdus în sociologie acest concept și îi mulțumim și noi ne bucurăm să fim pionieri, cei care punem în practică, arătăm cum anume putem realiza acest lucru într-un sens unitar, global, și proiectul pe care noi l-am propus la nivelul școlii este cel de educație globală în școala mea. Avem în mijlocul nostru mulți alți invitați, reprezentanți ai partenerilor noștri. O să vi prezint pe rând. Dau cuvântul acum doamnei profesor universitar dr. Carmen Buzan. Bună ziua și vă mulțumesc pentru invitație. Mă bucur că sunt aici, iată, a câta oară, dar la un eveniment de excepție. Este vorba de ziua școlii. Și cum la orice aniversare, iată, încercăm poate un bilanț a ceea ce s-a realizat până acum și stabilim și niște proiecte, este bine să ne reamintim de cei care au înființat această școală, cei care au dat viață prin sufletul lor în educarea atâtor generații, deci cadrelor didactice care au fost de ieri, cele care sunt astăzi și care, sigur, vor veni după noi într-un proces continuu de educație în spiritul valorilor. Deci mă gândesc la profesori în primul rând, la elevi, cărora trebuie în primul rând să le mulțumim și apoi tuturor factorilor, partenerilor de care vorbim astăzi, cu care sau fără de care poate școala nu și-ar desfășura activitatea la cotele acestea de exigență care se impun din ce în ce mai mari în contextul europenizării și intrării într-un circuit al valorilor și al globalizării de care vorbim. Sigur că și în viața școlii, ca în viața noastră a fiecăruia, există lumini și umbre. De fiecare trebuie să ne aducem aminte și, sigur, să învățăm din lecția trecutului. Dar, pentru că este o aniversare, eu zic să păstrăm doar lumina în care să ne punem în valoare aptitudinile, competențele. Și aș dori cu această ocazie să urez sănătate, putere de muncă celor care se dăruiesc școlii și școlii să-i urăm să crească, să înflorească, să trăiască, sau cum spuneau strămoșii noștri latini, vivat, crescat, floreat, fama. Începem un eveniment deosebit și aici este o parte de inovație pe care noi o aducem în managementul educațional. Pentru că dorim să restabilim legătura cu foști dascăli ai școlii. Am început acest lucru de când am preluat funcția de director al școlii și ne-am întâlnit înainte de Crăciun, ne-am întâlnit
pe 15 ianuarie, când l-am sărbătorit pe Eminescu. Ne-am întâlnit de 8 martie, când am avut aici o lansare de carte și am putut să vă oferim în dar o carte scrisă de doamna profesor Carmen Buzan. Și ne vedem astăzi împreună, foștii dascări ai școlii, dascării din prezent, elevii școlii și ne bucurăm, am auzit acolo scântete de bebeluș, să știu, voci așa de copii. Sunt cei care vor duce mai departe mesajul școlii din Cașin. Începem să oferim diplome de excelență pentru activitatea desfășurată în cariera didactică și promovarea școlii din Cașin și a personalității învățătorului Nicolae Buzlan în comunitate. Încep cu o diplomă in memoriam profesor Remus Bălănică. Nu mai este printre noi, dar a fost foarte mulți ani directorul școlii și a pus bazele școlii din Cașin. Ce putem noi să facem acum este doar să păstrăm un moment de tăcere și să ne ridicăm în picioare în semn de respect. Mulțumesc! Mulțumesc! Continuăm tot cu o diplomă de excelență pentru merite deosebite în cariera didactică, activitatea de documentare și promovare a școlii din Cașin și a personalității învățătorului Nicolae Buzlan în comunitate. Se acordă această diplomă doamnei învățător Maria Ghioc, împreună cu un titlu de excelență pe care noi îl oferim. Vă invităm. Să faceți o fotografie. Fotografie să faceți. Foarte, foarte bun. Și vă doresc multă sănătate. Mare succes pentru viitor, să se mândrească în continuare Comuna Cașin. Vă mulțumesc foarte, foarte mult. Onoare din partea voastră. O meritați. Mulțumesc, mulțumesc foarte, foarte mult. Mulțumesc foarte, foarte mult. Continuăm cu diplomele de excelență pe care le oferim foștilor dascări ai școlii. Și o să-i rog să nu se supere, am să le iau în ordinea în care sunt aici, fără să observe că am făcut vreo ierarhie sau o diferență. Da? Doamnei profesor Marieta Bălănică, doamnei educatoare Viorica Postolache, doamnei secretar Maria Costa, în orice instituție, deci și în învățământ, în școli, secretarea este mâna dreaptă a directorului. Merită să primiți din partea noastră o diplomă de excelență, că așa a crescut școala din Cașin și prin la dumneavoastră. Doamnei învățătoare Cornelia Labăr, domnului profesor Vasile Solomon și doamnei învățătoare Monica Solomon. Doamnei învățătoare Cornelia Oncica, doamnei învățătoare Elena Manea, doamnei învățătoare Georgeta Lutu,
vă rog la sfârșit să nu plecați, că vrem să avem o mare, mare fotografie de grup, da? Doamna învățătoare Luca Mocanu. Domnului profesor Constantin Comănici. Doamnei profesor Elena Cristea. Ne bucurăm că sunteți alături de noi, că sunteți sănătoasă, că spuneați că vă simțeați cam rău. Ne bucurăm că sunteți alături de noi. Domnului profesor Aurel Tabăr. Doamnei învățătoare Alexandrina Comănici. Dacă am uitat pe cineva, acum, oricum, lista o avem și diplomele noi le-am scris dimineață, dacă cineva nu s-a auzit strigat și este în sală, dar nu cred, nu? Așa, mergem mai departe.